Și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Și iată beauty box-ul de la Look Fantastic pentru luna aprilie. Deci a sosit acum și am zis să-l filmez repede, așa puteți să-l vedeți și voi. Și în această lună cutia arată așa, deci este culoarea somonului, o culoare foarte frumoasă. Deci nu știu dacă se vede că am deschis acolo, haideți că se vede mai bine acum. Deci aceasta este cutia de la Look Fantastic pentru luna aprilie și haideți să descoperim împreună ce minunății se mai află în acest beauty box. Nerăbdătoare, nerăbdătoare! Și avem magazinul de la ei cu diferite informații. Avem aici There is power in the formula, deci există putere în formulă. Sunt 96 incredibile produse de descoperit. Și avem aici o notă de la fondator. Ce mai avem? Avem ce se află, produsele care se află în beauty box-ul de luna aceasta. Apoi avem descrierea produselor aflate în acest beauty box. Fresh Faced April, deci este vorba despre o față proaspătă în aprilie. Avem aici aceste două fete cu o portocală. Și apoi avem informații despre Cupuaciu Butter. Deci este Cupuaciu, este un arbore tropical din Amazonia. Și vorbesc ei aici despre fructele acestui arbore. Foarte interesante informații. Avem aici la fel informații despre plante, mă rog, extractele de plante utilizate în produsele de make-up. Foarte interesant, deci foarte interesant. Și tema acestui calendar cred că este You Are Glowing. La fel, diferite informații despre produse. Interesant, foarte interesant acest magazin, să ne informăm și să ne ținem la curent cu diverse informații legate de beauty, de produse de îngrijire și make-up. Foarte interesant. Și haideți să vedem ce produse avem la interior și câte produse avem la interior. Vine ambalat ca de obicei, foarte îngrijit, foarte elegant așa. Și haideți să desfacem frumos această cutiuță. Și așa arată la interior produsul. Și avem 2, 4, 5 produse în această cutiuță. Și să începem cu primul produs. Și este vorba despre un produs de la Ren. Deci este un serum pentru corp. Deci este un serum pentru corp care dă strălucire. Este un exfoliant de fapt cu AHA. Vedem ce spune aici. Acesta este un exfoliant de corp cu AHA care exfoliază natural, care lasă pielea strălucitoare cu un glow natural. Deci un exfoliant pentru corp, este cruelty free, este 9 luni valabil, avem aici 50 de ml de produs și prețul acestui exfoliant de la Ren este de 8,75 lire. Deci acest produs valorează 8,75 €, un produs pe care nu l-am mai folosit. Deci am văzut produsele de la Ren, am văzut foarte multe persoane care folosesc aceste produse de la Ren.
Nu l-am folosit niciodată, deci o să vedem cum funcționează. Spune că se masează delicat pe piele și se spală apoi, exfoliază natural pielea moartă pentru a aduce la suprafață strălucirea naturală a pielii. Deci un exfoliant de corp, deci nu este un scrub, este un serum exfoliant pentru corp. Foarte interesată sunt de acest produs. Următorul produs este vorba despre un produs de la Philip Kingsley. Am auzit de această marcă, nu am folosit niciodată niciun produs de la ei. Și este vorba despre un balsam reparator de păr. Avem aici 20 de ml de produs și avem informații despre acest booster. Acest balsam de păr este un produs unic care hidratează de la interior la exterior firul de păr și este benefic în special pentru persoanele cu părul distrus. Este un super hidratant intensiv, deci este un tratament intensiv de hidratare care dă elasticitate, suplețe firului de păr. Are în componență ulei de măsline și elastină. Se utilizează înainte de a aplica șamponul pe părul umed și se lasă 20 de minute, de preferabil 60 de minute și se spală apoi. Deci acest balsam reparator se folosește înainte de a ne spăla părul. Deci îl aplicăm pe părul umed, îl înfășurăm într-un prosop și îl lăsăm așa pentru 30 de minute, o oră, ca să poată să funcționeze el. La fel, un produs care mă intrigă și sunt foarte curioasă să-l folosesc. Și acest produs, prețul acestui produs este de 4 lire și 50. Următorul produs este de la Molton Brown și este vorba despre un gel de duș. Deci acesta este un gel de duș de la Molton Brown. Deci așa se numește marca. Și avem aici ce cantitate de produs? 100 de ml de produs. Hai să-l desfacem să vedem. Ha! Miroase foarte frumos, foarte luxos. Deci miroase extraordinar. Miroase luxos. Deci un parfum, miroase a un parfum scump. Deci o să fie o minune să faci duș cu acest gel de duș. Cu siguranță e răsfăț utilizarea acestui gel de duș pentru că miroase a un parfum scump. Să sperăm că va rămâne și impregnată în piele. Minunat! Spune ei aici că este un gel de duș exotic. Deci mirosul este extraordinar. Miroase a ginger, puțin picant. Deci minunat, minunat gel de duș. La fel, nu am mai folosit produse de la Molton Brown și sunt foarte, foarte curioasă să văd cum se simte, mai ales cum miroase și cum se simte. Deci pentru o seară de răsfăț, acest gel de duș va fi extraordinar. Încântată sunt de acest produs și prețul lui pentru 100 de ml este de 7 lire. Mai departe avem un balsam de buze hidratant de la Avant cu acid hialuronic, cu unt de cacao și argan. Deci așa arată. Deci este un balsam pentru buze, hrănitor. Ar trebui să fie, nu am mai folosit niciodată produse de la Avant. Sunt fabricate, știu că sunt fabricate în Italia. Am auzit lucruri bune despre această marcă. Știu că e o marcă foarte scumpă. Prețul acestui balsam de buze este de 56 de lire. Deci nici nu vă vine să credeți. Un balsam de buze care valorează 56 de lire. Deci 10 ml, 56 de lire. Nebun să fii să dai atâția bani pe un balsam de buze. Mi se pare
mi se pare și din comun și nu mi se pare rezonabil absolut deloc. 10 ml, deci 10 ml, nu știu dacă îl folosim o lună, da? Deci dacă buzele noastre sunt mai uscate și folosim de 2-3 ori pe zi, putem să terminăm acesta în 3 săptămâni. Să dăm 56 de euro pe un balsam de buze, e exagerat. Hai să fim serioși, sunt anumite mărci care exagerează la nivel de preț pentru că până la urmă e un balsam de buze. Ce face special? Deci nu e nici botox, nici hialuronic să aibă un efect prelungit. 10 ml, nici nu știu dacă ne ajunge să ne tratăm problema buzelor uscate, deci ar trebui să continuăm să utilizăm acest produs permanent, pentru că știm cu cât hidratăm buzele mai mult, cu atât buzele noastre tind să se usuce mai mult. Deci o să fiu foarte curioasă să încerc acest balsam de buze de la Avant de 56 de lire. Jesus! Următorul produs este de la Verso. Deci este un ser cu niacinamide. Iubim niacinamidele, folosim în fiecare zi niacinamide și avem aici ce cantitate 10 ml de produs. Iar acesta este valoarea acestui serum. Deci 10 ml este de 25 de lire 64. Destul de multicel dacă mă întrebați. Sper să fie un ser bun, pentru că sunt variante pe piață, de exemplu cele de la The Ordinary, care sunt nemaipomenite, care funcționează, pe care eu le folosesc de ani de zile și uitați-vă la tenul meu de 54 de ani, deci înainte aveam porii dilatați și pete și fața mea s-a reglat, vă spun, cu aceste produse de la The Ordinary, niacinamidele în special, deci folosesc de la ei niacinamidele, retinolul, vitamina C, folosesc o mulțime de produse de la ei. Ei bine, acest produs de la Verso nu l-am folosit, o să vedem, probabil este bun, nu pot să spun mare lucru pentru că nu știu, nu am mai folosit niciodată. Probabil este bun, nu spun nu. Până la proba contrarie o să-l vedem în produse terminate, dar sunt foarte curioasă să văd cum funcționează și acest produs. Mai departe, următorul produs. Este vorba despre tea tree oil. Iubesc tea tree oil-ul. În momentul în care aveți un coș care vă înnebunește și e pe cale să iasă sau a ieșit și arată ca un monstru pe fața voastră, acesta este soluția. Produsele pe bază de tea tree oil sunt minune, deci usucă, vă spun, acel coș va dispărea ca prin minune. Deci eu folosesc cele de la The Body Shop și îmi plac foarte mult produsele lor cu tea tree și chiar funcționează. Și chiar mai am în baie acel ulei de la ei tea tree. Când văd că începe tenul meu să o ia razna, deci folosesc puțin, tapotez și dimineața vreau să spun că acea inflamație, deci roșața aceea din jurul coșului este diminuată și coșul într-o zi, două dispare. Deci minunate produse pentru persoanele care au acest tip de probleme. Minunat acest ulei cu tea tree și este de la marca Australian Body Care. Este un ulei concentrat, deci aveți foarte mare grijă pentru că poate arde pielea din jurul acelor problemuțe pe care le aveți pe față. Deci eu m-am trezit cu pielea arsă în jurul coșurilor pentru că am aplicat o mai mare cantitate. Cred că vă sfătuiesc să aplicați întâi o cremă hidratantă și apoi să veniți cu un sticker din acela pentru urechi. Veniți direct pe problemă. Pentru că, vă spun, mie mi-a ars tenul. Acesta fiind un ulei concentrat, puterea lui este mult mai mare și riscați să vă ardeți pe față. Și să vedem ce zic aici. Acest ulei de tea tree a fost recunoscut în 1923 și a fost utilizat chiar de populația locală din Australia pentru 1000 de ani pentru a îmbunătăți aspectul tenului. Acest ulei poate fi folosit pentru a hrăni și a curăța părul și fața.
ca ingrediente avem 100% pur tea tree oil. Deci avem ulei 100%. Și ce spune aici? Cum se folosește? Deci v-am spus, acesta fiind concentrat, e bine să-l diluați cu apă sau cu alte produse pentru că este foarte puternic. Deci v-am spus, eu am pățit pe pielea mea și vă spun, aveți foarte mare grijă pentru că vă arde și rămâneți cu semn pe față. Poate fi distilat o parte de ulei de tea tree și 10 părți de apă sau ulei vegetal și se folosește pentru împrospătarea respirației. Deci este foarte bun. Dacă vă miroase gura, doamnelor, și aveți nevoie de o respirație proaspătă, e bine, folosiți o picătură de acest tea tree oil în apă și faceți o gargară bună și o să vedeți că respirația voastră va fi proaspătă ca o briză de primăvară. Deci se folosește și ca apă de gură. Foarte bun, foarte eficient. Pentru arsuri minore. La fel, poate fi folosit și în loc de pastă de dinți. V-am spus, puneți pe un coton și frecați dinții voștri și o să vedeți cât de curați sunt. Foarte bun produs, multifuncțional produs, deci poate fi folosit pentru mai multe lucruri. Un produs foarte eficient, fiind concentrat, avem 10 ml, va ajunge foarte, foarte mult, iar prețul acestui produs este 10 ml 8 lire 99, deci 8 lire 99 acest produs. Una peste alta vreau să spun că valoarea acestor produse a depășit valoarea pe care am plătit-o eu pentru Beauty Box și am ocazia să testez produse noi, mai ales sunt curioasă de acest balsam de buze de 56 de lire. Deci e extraordinar, sunt foarte curioasă ce poate să facă acest balsam de buze la 56 de lire. Deci e ireal unde au ajuns prețurile pentru produsele de îngrijire. Sunt produse interesante care promit foarte mult, nu le-am mai încercat, așa că va fi un lucru foarte interesant pentru mine să le încerc și de-abia aștept să fac o baie în care să mă relaxez utilizând acest gel de duș. Va fi minunat, deci vă spun, miroase, dacă aveți ocazia și găsiți. Cred că am văzut pe Notino sau nu știu unde am văzut produse de la Molton Brown. Nu sunt sigură, dar căutați pentru că vă spun, miroase într-un mare fel. Și da, acesta a fost Beauty Box-ul de la Look Fantastic din luna aprilie. Produse diversificate, nu avem nimic de make-up, dar nu e bai pentru că eu sunt focusată acest an pe produse de îngrijire și uite că am ocazia să testez produse noi care e posibil să-mi placă și să funcționeze pentru mine. Așa că v-am făcut și pe voi curioase, puteți să încercați și voi să vă cumpărați aceste produse. Acesta multifuncțional care mă încântă cel mai mult, deci vă spun, spălat dinți, împrospătat respirația, uscat coșurile pe față. Minunat! Minunat produs multifuncțional pe care îl voi folosi cu siguranță. La fel, acest serum exfoliant pentru corp, vine primăvara, ne exfoliem cât mai mult pentru ca pielea noastră să fie cât mai strălucitoare, cât mai sănătoasă. Ce mi se pare nonsens la acest produs este că scrie après shampoo. Și când dau ei indicația, ei spun before, că se aplică înainte, cu jumătate de oră sau o oră. Deci au mai scris aici après shampoo reparator. Deci ce se poate înțelege? Că este un balsam reparator de păr care se aplică după șamponare. Deci eu cel puțin atâta înțeleg din franceza lor. O să-l testez și înainte și după, să vedem cum funcționează cel mai bine și vă spun, vă țin la curent. V-am spus, în produse terminate or să fie acolo. La fel sunt foarte curioasă de acest serum de hidratare cu niacinamide și cam asta e. Deci acestea au fost produsele, am avut produse mini, deci de 10 ml, de 20 de ml, de acesta de 100 de ml. Acesta a fost cel mai mare, deci gelul de duș de la Molton Brown este cel mai mare. Apoi avem acest exfoliant, serum exfoliant 50 de ml.
acesta balsamul de păr 20 de ml, restul sunt la 10 ml, dar numai bune să le testez să văd cum funcționează. Și acesta a fost beauty box-ul de la Look Fantastic de luna aceasta. Eu sper că v-a plăcut și dacă da, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu, așa veți fi la curent cu postările mele următoare, iar până data viitoare, dragilor mele, eu vă pup și să ne revedem cu drag!